Alături de colegii mei de la ansamblul profesionist Banatul din Timișoara și împreună cu dumneavoastră, suntem părtași la un spectacol eveniment, un spectacol de sărbătoare ce marchează 5 decenii de existență ale acestei instituții profesioniste. Avem nevoie de cultură, avem nevoie de hrană spirituală și sufletească. Să ne bucurăm sufletele și inimile deopotrivă.